După prolog a urmat prima zi în munți, cea care avea să îi pună într-adevăr pe rider la lucru. Ordinea de start a fost stabilită în urma show-ului de pe Kozla, însă timpul nu a contat în clasamentul final al Cupei Europene, ci doar în economia competiției interne. Dimineața, o ploaie săcâitoare îi anunța pe concurenți că nu va fi deloc o zi ușoară. Briefingul la acea scurtă ședință despre traseu a fost ținut în ploaie și startul a fost dat în aceleași condiții. Un traseu cu o lungime totală de 70 de kilometri aveau de parcurs cei de la clasa Pro și Expert, în timp ce distanța dintre start și finish pentru clasa Hobby era cu 10 km mai mică. Din cauza ploii la care s-a adăugat în prima parte a zilei ceața, Johnny Walker nu a avut deloc o misiune ușoară. Britanicul a fost primul pe traseu după ce s-a impus la prolog și a trebuit practic să deschidă drumul. Motivația lui Walker pentru acest eveniment era una foarte puternică, pentru că dorea să preia conducerea în clasamentul general al Cupei Europene de Enduro Extrem. Yeah, it was tough, trying to make the line, but I got lost and then Graham caught me. And then we both got lost together, and then we managed to catch Wade and Bolton. They got in front of us, so we pushed really hard together. And then Graham just made a little gap on this hill when I made a mistake, and say he's got the lead. I fueled up at both fuel stops, so I didn't want to take the risk. But the fog was down as well, which made it difficult to see the arrows. But it was a good track, and I enjoyed it. Lui și celorlalți britanici le-a plăcut traseul, chiar și în greuna de ploaie, afirmând că s-au simțit ca acasă. Well, it was very wet, so it was difficult to get a lot of speed. You just have to be a bit careful, especially going down the hills. There wasn't any grip on the mud, so you could easily overshoot into a tree or lose the front end. But yeah, there's a few difficult rivers where Johnny and myself were fighting. Johnny passed me a few times and I passed him back. But just on the last hill, I just got the edge on him, so it's been a good day, but going to have to go for it tomorrow. It's going to be a close race, definitely. Yeah, we picked up some other flags where the expert class joined onto our track, so we went down the wrong way, maybe 2 or 3 minutes at least, and then but we both, Johnny and myself, we both got lost, so we didn't gain anything there. Just Gomez caught up at that point, so a bit unlucky, but you just accept that you're going to get lost a bit and just carry on with the track. But it's been a fun day. It's been good fun. I felt like I rode well. I pushed as hard as I could. Started getting a little bit of cramp and had to back off a little bit. But so frustrated on every hill. I just kept making stupid mistakes on the hills, like not getting my body position in the right place. And yeah, but I'm happy. 4th place I think today maybe. We'll see how it is after, but at least I didn't take no chicken lines yesterday on the prologue like everybody else did. So happy days. Chiar și Alfredo Gomez a spus că începe să se obișnuiască cu aceste condiții de concurs. Pentru spaniol, Hard Enduro Piatra Neamț a fost un antrenament foarte bun, având în vedere că provine dintr-o zonă aridă, el locuind lângă Madrid, în Spania. Un singur lucru l-a făcut pe Gomez să nu se simtă în largul lui în această primă zi în munți, faptul că era nevoit în continuare să concureze cu echipamente împrumut. I get lost 5 or 6 times, I don't know, with Bolton, with Wade, with one German guy. We are following Graham and Johnny, but I thinking he take a long time. But at the last hill, I arrive and they are just there. So keep pushing and arrive. I don't know with how many time. So happy with the day. Something happened there. It was a hard day for me, and I lost in the first up. I make a bad mistake. I must push very hard and lost a lot of energy. Then I tried to drive a little bit safe, and then I had another big crash, and the spokes was turned out and fixed it into my rear brake, and the wheel couldn't spin, and so I tried to repair it and fix it, and it cost me so much time. All my friends passed me on this time. Then I tried to push hard, catch him on the last uphill, and now I'm here on the finish. I'm happy about the day. It's okay. It was good fun in the woods. Sud-africanul Wade Young a fost ghinionistul zilei, rămânând fără benzină la mijlocul cursei după o urcare prin albia unui râu. Nevoit să coboare în contrasens o porțiune din traseu, a pierdut minute bune și, chiar dacă a primit carburant, a hotărât să întrerupă cursa și să revină la pedoc. Cel mai bun român de la clasa Pro a fost Ervin Kovaci. În pofida durerii cauzată de o mai veche leziune la mâna dreaptă, el a izbutit să fie înregistrat cu al 6-lea timp al zilei. Da, a fost greu, doare mult
după startul, prima kilometri s-a umflat, după acesta am mers puțin mai încet, cu atenție, n-am căzut. Sunt foarte mulțumit pentru că am terminat concursul. Ne vedem mâine ce pot. La experți, cel mai rapid a fost Denek Ciprian, câștigător al clasei în 2013, pe locul 2 venind slovacul Hanus Ratislav, eternul rival al lui Zdenek, iar pe 3 britanicul Luke Flake. Yeah, it was good. It was not like I expected. It was a lot like at home, really, like it being in Wales. I had good grip all the rivers, and it was good. Yeah. Locurile de la 1 la 3 la hobby au fost împărțite în ordine de către polonezul Conrad Kaminski și românii Răzvan Abramescu și Ionuț Angheluș. Surpriza zilei a fost furnizată de către Sergiu Grecu, puștiul care la numai 13 ani a reușit să ajungă la finișul primei zile cu o motocicletă de trial, o Beta de 125 de centimetri cubi. Sergiu a avut al 3-lea timp la prolog, iar în această primă zi în munți a ajuns al 8-lea, cu toate că a avut unele probleme tehnice. Cel mai tânăr participant la Hard Enduro Piatra Neamț este un împătimit al enduro-ului și și-a dorit să concureze pe același traseu cu cei mai buni piloți din Europa. Cum e cu motorul de trial pe norul ăsta? Foarte greu, mai ales că este mic, apa intră foarte ușor la filtru și se poate bloca roata. Am avut probleme, dar am zis să continui. Și am avut probleme și cu accelerația, ambreiajul și schimbătorul. Și mi-am dat seama că aveam prea mult noroi pe roată, m-am dus puțin pe drum și m-am întors înapoi. Singura fată care a izbutit să parcurgă întregul traseu în prima zi în munți a fost sportiva din Cehia, Mihaela Polikovka. I am very lucky I am finished the race today. Veteranii s-au bucurat și ei de surprizele verii capricioase din munții Tarcăului, traseul îngreunat de ploaie solicitându-i intens. Primii 3 în ordinea sosirii au fost Martin Mocna, Timotei Giurgi și Ratuski Ondrei. Pentru veterani a fost foarte greu, un traseu lung, nămol, noroi, alunecos, noroios să mănâncă energia pur și simplu, dar am ajuns, asta e important.